În video ăsta aș vrea să discutăm despre unde să ne investim banii. Adică în ce să-i băgăm, să vorbim pe românește. Trebuie să te gândești ce fac eu, unde plătesc eu bani și mai multe persoane, ca și tine, vor face același lucru. Deci cam acolo trebuie să te duci și tu să investești. De exemplu, dacă ești o persoană care călătorești foarte mult, dai bani la hoteluri, la închirieri de apartamente. Deci face sens ca tu eventual să-ți iei un apartament și să-l închiriezi. Eu cred că primul lucru, înainte de a investi în ceva, este bine să pui niște bani deoparte. Adică să ai 2, 3, 6 salarii puși în bancă. Indiferent ce se întâmplă, tu ai acolo un backup, deci te sprijini pe el. Asta e numărul 1. Mai departe, e acum la modă, ca să zic, să bagi bani la bursă. Și acolo nu-ți trebuie foarte multe cunoștințe, pentru că, în principiu, deci ori studiezi tu, vezi care e treaba cu bursa și cam ce crezi tu că va merge în viitor și investești bani acolo. Dacă nu, găsești pe cineva, cum se cheamă brokeri, oamenii ăștia, și găsești un broker de ăsta, îți dă un sfat unde să bagi banii, în ce să investești, în ce firme sau în ce stocuri. Și cam asta e toată povestea, adică mai mult de atâta nu este. Deci nu trebuie să faci nimic decât, eu știu, pe fiecare lună o sumă mică de bani, te duci și cumperi acțiuni la bursă, se face automat sau o faci tu manual, cum îți e mai bine. Majoritatea oamenilor investesc la bursă în stocuri de-astea foarte sigure. Le căutați pe internet, le găsiți care sunt alea și acolo puteți să băgați bani. Bursa e bursă, adică sunt lucruri care astăzi funcționează, mâine nu mai funcționează. Ca un exemplu din zilele noastre, dacă ți-ar fi spus cineva să bagi bani în stocuri în petrol, nu ai fi băgat, pentru că peste tot se vehiculează energie solară, fel de energii. În niciun caz asta în petrol. Mașini electrice și așa mai departe. Deci instinctul tău ar fi nu mă duc acolo. Acum, evident, din cauza războaielor, a crescut prețul la carburanți și la aceste stocuri, aceste firme care tranzacționează petrol. Deci, era o investiție bună. Acum e prea târziu. Cam asta e treaba cu bursa. Când bagi bani la bursă, trebuie să te gândești pe viitor. Adică nu e ceva de genul tranzacționezi acum, a crescut cu 2 lei, bum, am dus, l-am vândut, am făcut 1000 de lei. Nu. Aia l-ai băgat și zici, ok, peste, eu știu, generația de după mine sau peste 10 ani, am să vedem unde a crescut bursa, cam câți bani am făcut și îi scot. Atenție, în America, când scoți banii de la bursă, evident, plătești taxe pe ei. Deci, atenție acolo la treaba asta. Puțin studiu și e o metodă bună să investești bani la bursă. Următoarea, care eu cred că e bună, pentru că este ceva tangibil, sunt imobiliarele. Acum și imobiliarele astea trebuie să ai mare grijă unde te situezi, cât cumperi. Pentru că dacă cumperi foarte mult și vine cum a fost COVID-ul atunci, o criză de asta, o să plătești taxe, impozite și menținere, întreținere, tot ce trebuie ție acolo la proprietățile astea. Deci trebuie făcut cu cap. Tot așa sunt de părere că dacă vedeți ceva la televizor, povestește cineva, mi-am luat apartament în Spania, Portugalia, Dubai, wherever, și face o sumă mare de bani, trebuie să vă gândiți că tu dacă cumperi, de exemplu, ceva de 1 leu, iei o chirie pe el. Dacă cumperi ceva de 2 lei, iei dublu chirie și așa mai departe. Poziționarea acelei locații influențează și ea, într-adevăr, veniturile. Însă, în loc să faci un efort financiar foarte, foarte mare, să iei un apartament undeva în Spania, pe malul mării, poți să iei un apartament acolo unde locuiești tu, în orașul ăla. Prețul care o să-l plătești tu o să fie infim mai jos, mai mic, decât ăla din Spania. Evident, și chiria va fi la fel de mică. Însă, proporțional, asta încerc să explic, e același lucru. Chiria care vei de la un apartament de $400.000, proporțional, aceeași chirie o să o iei de la un apartament de $40.000. Deci, atenție acolo cu imobiliarele, părerea mea este că trebuie să te întinzi cât te ține cureaua și dacă nu ți întrevezi un viitor foarte luminos și bogat, nu trebuie să te arunci. Un alt lucru care îl mai spun oamenii ăștia cu bani care cumpără apartamente
multe, este să nu te împrumuți la bancă să cumperi ceva în ideea că îl vei închiria, vei lua banii de acolo și vei plăti chiria. Asta o faci numai când ești la al doilea sau la al treilea sau la al patrulea apartament, nu la primul. Că la primul, adică ești ca și cum ești sărac, că n-ai bani, cumperi asta, te înglobezi la bancă, nu închiriezi apartamentul și devii și mai sărac. Deci e cea mai mare prostie. Dacă ai 4-5 locații, evident că te poți duce la bancă să mai iei bani pentru a 5-a, chiar dacă nu o închiriezi, scoți bani din partea cealaltă. Deci atunci face sens. Altfel nu. Lucru apropo de imobiliare și de a băga bani în imobiliare, au apărut fel de fel de legislație acum. Ascultam la un video și în Spania încep să pună bariere pentru închirierile pe termen scurt. O săptămână, două, deci pur și simplu pe termen scurt, pentru că îi afectează pe ei local. Le cresc prețurile la apartamente și la case, la tot, și nu mai pot ei să acceseze acele imobile. Din cauza faptului că noi ne ducem, le cumpărăm și le închiriem pe termen scurt și facem bani mulți. Și atunci crește automat prețul. Dacă ei blochează chestia asta pe termen scurt și lasă decât pe termen lung, nu o să mai poți să te duci să investești, să cumperi absolut tot stocul după piață. Pentru că banii care iei pe termen lung sunt mult mai puțini decât pe termen scurt și atunci ăștia care au foarte mulți bani și sunt investitori în imobiliare nu or să mai facă asta. Or să se limiteze, să ia mai puține, să ducă în altă țară, schimbă locația, whatever. Deci atenție și la acest lucru. Când vă duceți să luați un imobil undeva, studiați legea, vedeți dacă puteți să închiriați acolo pe termen scurt și abia după aia faceți pasul. Un alt loc unde e bine să investiți banii, dacă sunteți trecut de prima vârstă, nu știu așa, în jur la 50, vă apropiați de pensie, e bine să vă uitați pe lângă voi, acolo unde locuiți, apartament, casă, ce aveți, și să o puneți complet la punct. Dacă zic complet, adică să fie geană, să meargă, să nu mai aveți probleme 20-30 de ani. Motivul fiind foarte simplu. Curând o să ieșiți la pensie și când e la pensie nu prea mai ai mulți bani și nu prea îți permiți multe lucruri. În plus, nu vrei să bagi bani din pensie, să renovezi casa sau să repari problemele din casă, vrei să pleci tu în vacanță, să te duci să te relaxezi sau să stai degeaba, pur și simplu, să te bucuri de banii de pensie. Deci asta eu aș trata-o, cred eu, că este tot un fel de investiție. Bineînțeles cu cap, adică nu te duci să-ți mai pui un etaj la casă sau să-ți mai cumperi încă o casă, că ai tu impresia când ești la pensie o să poți să stai în două case. Nu așa. Deci pur și simplu ce aveți, făcut nou-nouț. Lucruri care nu mai crapă niciodată. Sunteți acum încă în putere financiară, aveți servici, te-ai dus, ai luat bani, ai băgat în casă, ai făcut-o beton, în momentul când ești la pensie stai liniștit. Spui aer condiționat, centrală, calorifere, tot ce ai tu acolo nevoie. Iar o investiție, nu e o investiție din care îți vor veni niște bani, e o investiție care te va ajuta să nu mai îngropi bani mai târziu, să nu mai bagi bani mai târziu, să ții în buzunar. Deci, tot din punct de vedere financiar, la fel de bine. Un alt loc unde vă sfătuiesc să băgați bani este educație. Am terminat noi școli, facultăți, ce am terminat, suntem în producție, suntem în forță, lucrăm undeva, producem bani. E bine ca în continuare să cheltuim bani pe educație. În meseria care o are fiecare, există tot timpul ceva de învățat. Investind bani în educație, automat te ajută să produci bani mai mulți la servicii. Stau și mă gândesc, de exemplu, lucrezi undeva, ești la început, ai terminat școala, te angajezi într-o firmă, că tot vorbeam noi în alt video de facturi, te pune la să aranjezi facturile pe acolo, pe un firmă și să faci lucruri de astea mici. Păi, te duci, faci un curs de calculator, iei niște skill-uri să bați acolo, text, ce au ăia de făcut, umbli într-un program de ăsta de stock, te duci la anunț pe patron, bum, îți mărește salariul, treci la birou. Te mai duci, mai faci un curs în care înveți ceva statistici, vii la servici, îi faci niște rapoarte la patronul ăla de acolo, ăla se bucură, îți mărește salariul, își schimbă funcția, nu mai stai să bați în clape, faci lucru cu cap. Și tot așa avansezi. Te duci după aia, faci un program de leadership, adică să organizezi oameni acolo în firmă, vii pui la diploma pe masă, poate nu face nimic,
în primă fază, însă cu siguranță când se eliberează o poziție de genul ăsta de manager în firmă, te-a luat și te-a pus acolo, că știe că tu ai diplomă pentru așa ceva. Ce am făcut eu, prin firmele pe unde am umblat, m-am uitat ce au nevoie cel mai mult patronii unde lucram. Și în momentul când îți dai seama de treaba asta, încerci să vii cu o soluție. Chiar dacă e o soluție proastă sau o soluție care nu se pune în practică, simplul fapt că ai încercat să vii cu soluția aia te ridică peste ceilalți, adică ești mult mai apreciat. Plus de aia te apropii de patronul din firmă sau poți să ajungi într-o situație care, în funcția ta acolo, chiar dacă ești, să zicem, cel mai slab dintre toți ca și skill și meserie, din cauza că ești implicat și te interesează ce probleme are patronul, șeful, cine știe, pur și simplu te trag după tine. Tot timpul companiile astea mari, și mici și mari, au nevoie de oameni care să fie lideri, oameni care să-i ajute. De obicei, antreprenorii sunt cumva singuri, pentru că ei au niște idei în cap, vor să facă ceva în firma aia acolo și lumea crede că sunt nebuni, adică nu-i prea înțelege. Deci dacă vine cineva să propună ceva, să ajute, să fie un fel de, nu neapărat să se sprijine, un fel de ajutor ca să înainteze, foarte mult apreciază. Deci banii investiți în educație nu fac pui, cum fac cei de la bursă sau din imobiliare, însă îți cresc veniturile. Deci e tot o investiție financiară excelentă. Pe scurt, părerea mea este că investițiile astea financiare trebuie să fie investiții în ceva în care tu crezi, ceva care îți place. Da, cam asta a fost. Mulțumesc pentru atenție și spuneți-ne ce credeți și voi, lăsați în comentarii. V-am pupat!